Frumoși mei tauri, ce faceți, dragilor? Bine ați venit! Astăzi facem etalarea pentru luna iunie. Etalare despre iubire și bani. Să vedem cum arată pe aceste două planuri luna iunie. Începem cu cei care aveți o relație, ca să vedem un pic imaginea energiilor sentimentale, emoționale în luna iunie pentru voi. Toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în taur, bineînțeles. Hai să vedem. În descriere, bineînțeles că vă las minutul exact pentru fiecare categorie în parte. Începem. Prima energie pentru voi, wow, 3 de spade, ok. 6 de bâte, ok, e ceva pozitiv, și 10 de bâte. La capătul cărților avem spânzuratul. Energia generală, să spunem așa, sau energia în care se scaldă cei care au o relație este una de, nu știu dacă neapărat suspans sau suspendare, ca și cum am nevoie de timp, am nevoie să reflectez, am nevoie să înțeleg, am nevoie să ajung la o concluzie, să mă iluminez. Spânzuratul cere iluminare sau aduce, într-un fel sau altul, un eveniment, expune un eveniment care are nevoie de reflexie, dar o reflexie profundă în care să vedem din toate pozițiile acea poveste, ca să putem să-i captăm adevăratul mesaj, da? Al acelei trăiri, al acelui eveniment. Pare că vorbim aici despre depășirea unei perioade destul de dureroase a unor tauri care au o relație. Fie au avut loc trădări, fie au avut loc dezamăgiri profunde din punct de vedere emoțional, fie vorbim despre stări emoționale, da? Stările emoționale, în general, ni le producem singuri în funcție de modul în care interpretăm povestea prin care trecem sau evenimentele prin care trecem în relația noastră. Avem un 10 de bâte care ne arată faptul că nu va fi ușor să treceți peste perioada asta. Nu va fi ușor să acceptați, da? Pentru că aici e vorba și despre o acceptare și despre renunțare. Spânzuratul arată imaginea acelei persoane care încearcă să se desprindă de ceva din punct de vedere mental, ca și cum până acum mi-am spus nu știu ce, ei bine, dă drumul acelei povești. Este un alt mesaj al spânzuratului, da? Dă drumul acelei dureri, dă drumul, eliberează-te de acele păreri, de acele tragedii pe care le-ai trăit în relația ta sau în relațiile tale. Și chiar dacă e greu sau simți că e foarte greu să poți să treci peste, vei putea. Aici ți se spune că vei putea. Dacă sunteți într-o relație în care acum există suferință, aș spune să este cumva o perioadă grea. De ce? Pentru că bagajele acestea de suferință pe care le avem în relația noastră sunt susținute de foarte multe ori de orgoliul nostru, de mândria noastră, sau se produc din cauza orgoliului și a mândriei și a ego-ului, da? De foarte multe ori în relații ne facem rău, nu știu dacă așa într-un mod inocent, fără să ne dăm seama, ci pur și simplu micile chestii pe care ni le spunem
ajung să fie foarte dureroase în timp. Și de câte ori vorbim despre mici chestii pe care ne le spunem, vorbim despre ego. Pentru că ego-ul nostru este ăla care caută în fiecare miime de miime nu, în fiecare mică chestiuță pe care o spunem caută să triumfeze, caută să zică așa este, ți-am zis, am avut dreptate, habar n-am, aici un soi de ego-ul nostru luptă să aibă dreptate întotdeauna, da. Dacă are loc o suferință în momentul de față, încercați să vă observați dacă nu cumva e din cauza ego-ului. Dacă suferința este veche însă, o veți depăși dacă vă dați timp să înțelegeți cu adevărat, să extrageți o concluzie de ce, care e lecția, de ce trebuie să mă eliberez, de ce anume trebuie să mă eliberez, la asta mă refer, da? Ca să nu mai car în altă etapă a relației mele, să nu mai car bagajul ăsta după noi, da? Să nu-l mai cărăm după noi, pentru că aici vorbim despre cupluri. Luptați, dragii mei, să scăpați de orice bagaj, orice pată, orice... dacă trebuie să se ceară iertare, să se ceară iertare. Doar așa ne eliberăm și putem să o luăm cumva de la zero, dacă vreți, da? Să începem o nouă etapă în relația noastră. Pentru asta avem nevoie de timp, bineînțeles, nu avem nevoie de ego să ne mai spună cine știe ce povești. Nu, avem nevoie doar de timp, doar de spațiu și doar de reflexie din toate punctele de vedere, să vrem să vedem, bineînțeles, răul pe care l-am produs sau răul pe care ni l-am făcut unul celuilalt. Da. Nu este o etalare negativă, atenție, energiile par negative, însă având acolo 6 de bâte și spânzuratul, aș spune că este pozitiv dacă, bineînțeles, ne dăm timp și reflectăm cu adevărat asupra lucrurilor așa cum s-au întâmplat. Hai să vedem, cei singuri, taurii singuri, care-i treaba, dragii mei, din punct de vedere al amorului pentru această perioadă, luna iunie. Wow, pași de cupe, ok, interesant, cavaler de spade și 3 de bâte. 6 de monede la capătul cărților. Unii dintre taurii singuri parcă sunt un pic mai echilibrați, mai împăcați, da, așa, ca și cum, băi, m-am pus pe picioare, cumva. Am ajuns la un echilibru și acum sunt pregătit, cumva, să mă deschid din punct de vedere sufletesc. Sunt pregătit să mă apăr dacă e nevoie, sunt pregătit să mă protejez. Știu să mă protejez, dar în același timp n-a murit în mine această dorință de a cunoaște pe cineva. Vedem mulți tauri singuri care, într-adevăr, sunt, hai să spunem așa, au o viziune de viitor din punct de vedere amoros, ca și cum nu vreau să mă văd singur în viitor. Voi face tot posibilul să îmi găsesc pe cineva. Deocamdată este un soi de nou început, îmi vine să spun, pentru unii tauri singuri, dar pare că apare cineva pentru unii dintre voi, cineva destul de, aș spune,
nu știu dacă neapărat inocent, dar cineva vreau să spun pentru care merită să lupți, nu știu de ce. Poate fi cineva mai tânăr decât tine, depinde acum pentru fiecare dintre voi ce vârstă aveți. Dar pare că e o persoană mai de-aia zic inocentă, mai tânără, mai fără experiență. Nu neapărat că e tânără, atenție. Poate să fie o persoană de 40-50 de ani, de exemplu, pentru cei mai în vârstă, 40, 50, 60, habar n-am. Dar care să nu fie avut foarte multe experiențe în ale iubirii în viața ei, da? E ca și cum merită să pornești la drum cu această persoană. Bineînțeles, încearcă să fii cu garda sus, pentru că niciodată nu se știe. La începutul unei relații, toți suntem, da, toți suntem buni, toți suntem inocenți, toți suntem așa, ne arătăm cele mai bune haine și cele mai bune fațete. Stai în gardă, dar nu sta în gardă așa cu arma în mână, nu? Pentru că acest cavaler de spade, știți că mie îmi place să-i spun că are limba ascuțită, ăsta imediat scoate sabia și zice două vorbe tăioase și omoară acea intenție de a se lega ceva. Nu, stați în gardă, fiți atenți, dar nu fiți țepoși sau imediat să săriți dacă nu vă convine ceva din ceea ce spune. Aș spune că e o perioadă în care se poate încropi ceva între voi și altcineva. Poate duce, bineînțeles, la o relație serioasă în viitor, da? Treiul de bătie, cartea viitorului, poate duce la ceva serios, dar deocamdată e doar începutul, dați-vă voie, aș spune, pentru că pare că sunteți pregătiți. Pare că sunteți pregătiți pentru a începe o nouă relație. Atât singura chichiță sau singurul sfat este ăsta. Fiți atenți, dar nu stați doar așa în gardă, să fiți atenți doar dacă greșește cu ceva respectiva persoană. Na. Hai să vedem. Din punct de vedere financiar, ce se arată pentru tauri? Finanțele, care treaba cu... ok. În luna iunie, cum arată partea financiară pentru tauri? Îmi venea să zic Gemeni. Îndrăgostiții, nebunul, wow. Și 2 de cupe, foarte tare. La capătul cărților, cavaler de monede. Pentru unii dintre voi pare că este vorba despre un nou început aici, din punct de vedere financiar. Poate fi o renegociere a unui contract de muncă dacă aveți un job. Poate fi o nouă colaborare pentru cei care aveți afaceri sau proiecte. Cert este că pare că aici se semnează un contract. Avem de 2 ori imaginea contractului și avem aici un nou început. Insist, poate însemna orice. Mă rog, orice. Pot fi valabile ambele variante, și cu jobul și cu... sau un nou job pentru cei care nu au un job, ca să ne înțelegem, da? Vorbim despre acest gen de energie din punct de vedere financiar. Este un nou început, dar este un nou început care nu... Chiar dacă e vorba despre o renegociere sau o negociere a unui contract, că e vorba de un loc de muncă, că e vorba de o casă, că e vorba, da, pentru că aici vorbim despre finanțe și includem tot. Este o chestiune și de alegeri, pentru că îndrăgostiții ne arată imaginea alegerilor, da? Ți se va face o ofertă, fie că e
pentru vânzare-cumpărare, fie că e o colaborare, fie că este un job sau o negociere, ți se va face o ofertă și va trebui să știi să alegi. Va trebui să știi să alegi într-un mod, atenție, îmi vine cuvântul instinctiv. Ce-ți spune instinctul tău? Pentru că nebunul este o energie de instinct, acel instinct de supraviețuire pe care îl avem cu toții, da? E ca și cum ascultă-ți instinctul prin ce interese ai tu. Întotdeauna liberul arbitru când iese sau instinctul nostru, intuiția noastră când iese pentru că noi știm, păi, ca eu să pot să supraviețuiesc între ghilimele, da? Supraviețuire gen perpetuarea speciei, da? Adică să rămân în viață, trebuie să știu să negociez, trebuie să știu să evaluez, da? Să evaluez cât e de bună această ofertă, acest contract, această colaborare și aleg instinctiv, nu aleg stând să mă gândesc și să bat pasul pe loc, să mă împiedic în propriile mele gânduri ce mi-or spune ele. Aici e vorba despre instinctiv, vei ști ce e bine pentru tine sau ce e mai bine pentru tine și cum ar fi mai bine pentru tine să faci lucrurile. Vei ști, vei simți chestiile astea. Ideea este că există, insist, posibilitatea poate să fie două oferte, poate să existe două oferte pentru unii dintre voi și de aia să vedem aici un soi de ok, până acum n-am avut nimic, a fost 0 și acum dintr-o dată am două opțiuni. Ce fac eu acum, da? Ce aleg? Instinctiv vei ști ce e mai bine pentru tine. E o perioadă, aș spune, în care încep să se așeze anumite lucruri. Nu va fi un boom dintr-o dată să zici că gata, dacă ți-ai găsit un job sau dacă ai acceptat o colaborare sau ai negociat un contract, va fi așa un boom, o să fie pentru Taur bogăția bogăților. Nu, va fi încet, încet. E un nou drum, destul de lent, aș spune, nu se întâmplă niciun soi de miracol, dar este ceva sigur. Sau e ceva ce va aduce siguranță, e ceva ce va aduce o stabilitate financiară în viața voastră. Foarte frumos, foarte frumos, îmi place ce văd. E un soi de energie, cum să zic, care vibrează către risc. E ca și cum Taurul e pus cumva la probă. Luna iunie este proba pentru Tauri să riște, să învețe să riște un pic, lăsându-se ghidați de instinctul lor, acel instinct de supraviețuire, după cum am zis. Nu știu dacă are noimă pentru voi. Așa am eu și mesajele, dragii mei, nu pot să zic altceva. Dar probabil că, na, cu siguranță, nu, probabil ați înțeles cei care, bineînțeles, rezonați, că n-are cum să fie valabil pentru toată lumea. Nu mai am altceva, dragii mei, vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ceau!